În lumea modernă, mâncarea a devenit mai mult decât o necesitate, pentru unii a ajuns chiar un confort. Însă, la doar câțiva kilometri distanță, într-un colț uitat al lumii, există o altă realitate, unde mâncarea este o luptă zilnică, un lux pe care cei mai mulți nu și-l pot permite. În aceste sate sărace, viața este o luptă constantă pentru supraviețuire. Aici, mâncarea nu este un moft, ci o necesitate vitală, adesea greu de găsit. Pentru aceste familii, cartofii pe care îi oferim nu sunt doar hrană, ci și un simbol al speranței. Fiecare masă pregătită din acești cartofi aduce o rază de bucurie și lumină într-o existență marcată de greutăți. Îmi plac cartofi. Îmi plac cel mai mult cartofi. De-a lungul anilor, prin acest proiect, mii de familii au fost binecuvântate. În anul 2018, cu ajutorul lui Dumnezeu, am reușit să distribuim peste 150 tone de cartofi, continuând cu aceeași cantitate și în anul 2019. În 2020, am ajuns în și mai multe zone defavorizate, oferind numai puțin de 493 de tone. Am continuat acest proiect și în 2021, distribuind 346 de tone, în 2022 am oferit 189 de tone, iar în anul 2023, 213 tone de cartofi. Privind astăzi înapoi, ne bucurăm să vedem cum Dumnezeu ne-a ajutat să fim o binecuvântare pentru săracii României prin distribuirea a peste 1.500.000 de kilograme de cartofi. Acest lucru a fost posibil prin ajutorul lui Dumnezeu și datorită implicării dumneavoastră. Anul acesta, dorim să continuăm acest proiect, aducând bucurie și speranță în casele celor care trăiesc la limita existenței. Vreau și un sac de cartofi. Dacă dorești să te implici împreună cu noi, poți dona în contul Asociației Miros de Cer, afișat pe ecran, cu specificația Proiect Cartofi. Sau, dacă Dumnezeu te-a binecuvântat cu o recoltă bogată, contactează-ne la numerele de telefon afișate pentru a te alătura acestui proiect.